Am pierdut șirul zilelor. O fi marți, o fi miercuri, o fi a treia, o fi a patra zi de când sunt aici. Nu mai știu, dar e minunat. Suntem doar 2 voluntari și Ronia, tipa care dresează câinii și e stăpână pe aici. Ieri a fost prima dată când am condus Ania cu husky. Vremea e cumva ciudată, nu atât de frig cum ar trebui să fie. Normal, media pe vremea asta trebuie să fie cam pe la minus 25 de grade, acum sunt minus 10. Asta e un lac înghețat. Cica ar fi el doilea cel mai mare din Finlanda, oricum unul dintre cel mai mari. Cel mai mare ar fi Inari. Inari, numele satului lângă care suntem. Ieri am făcut și pe ghidul cu turiștii. Am intrat în Lahu, un cort Sami specific. Până pe 26 decembrie zilele vor fi din ce în ce mai scurte. Mă rog, oricum nu e soare, sunt doar 4 ore aproximativ de lumină pe zi. Fiecare zi se reduce și apoi prin ianuarie o să crească și poate să vedem și soarele așa. E cel mai frumos, nu știu dacă e cel mai frumos, cel mai interesant și frumos totodată, da, voluntariat de care am parte. Și așa, exact ca un om al pădurii, fac focul, n-am lumină, hrănesc animalele. Da, și ele cu minte și îl cheamă Bang. Bun, și pentru că ai fost cu minte, ești tu? Odată, Vapa, uite mă ce cu minte. Bun apetit! What about me? I'm hungry too! Am avut parte și de sauna aici. Tradițională cu lemne. O dăm jos aici, pe tehti. Tehti înseamnă stea în finlandeză. Uite cum așteaptă, e frumos să fie pus la sanie, da. Uite-l pe Alaska! Wow, ce zi plină am avut! Doar scâțitul să pezi sub picioare, un schelălăit așa de husky în depărtare. Și am zis că seara asta o să gătesc în Lahu. Lahu, adică, nu se vede nimic pe cameră. În cortul Sami am făcut focul, am pus niște cârnăciori, e bricul la fiert, îmi fac un ceai. Că merit. S-a sfârșit o zi de muncă, e 7, mai sunt cai de hrănit pe la 10. Căluții hrănești de 4 ori pe zi, câinii odată și afară e frig și aici foc de lemne. Mori. Ce cald și bine e. Este în Laponia și nu poți să vrei nimic mai mult. Am condus pentru prima dată snowmobil-ul azi și cum nu sunt foarte populari iarna căluții, normal când ai husky, o să avem totuși azi parte de o cursă, sau 2 de fapt, cu căluții. De fapt nu chiar noi, turiștii, dar chiar sunt o rasă norvegiană de căluți. Yeah? Ready? And vegan. Păi ce rău, îmi pare că ziua atât de scurtă și se face din ce în ce mai scurtă până la sortițiu. Așa, uitați căsuțele tipice de pe aici, roșii. Aici e biserica din Inari. Și să vă întrebați, ce caut eu în Inari în ziua mea liberă? Așa că mă gândesc să iau un pic așa la Iamănene, să ajung în Ivalo și poate la vreo 80 de kilometri de aici ceva cu la Kaxlautenen. Ok. Și azi e ziua friguroasă, minus 15 grade. Tocmai azi. Ceea ce e bine totuși pentru gheață. Să nu se topească. Ei, hai, o mașinuță. Alo. Nu. În general, autostopul merge ok. Poate nu merge prea departe, nene. Ci că se vorbesc lucruri frumoase și bune despre mine ca voluntar. Am primit feedback-uri extraordinare. Dacă aș fi stat mai mult, mi s-a propus chiar să fiu plătit. Dar stai, o să fiu doar o lună.
Ceea ce e bine, am porți deschise și în Laponia. Ia uite ce drăguț. Un pic vine Crăciunul și o să fac Crăciunul aici, în Laponia. Cu altă mașină. Cu Juhlapukki, așa zice la Moș Crăciun în finlandez. Bun, am ajuns în Kakslautanen. Ce văd eu? Kakslautanen. Sunt două părți est-vest, acum sunt în vest. Aparatul meu nu prea face față frigului, așa că o să mă repede. Gheață! Așa. Și uite cum ziua se duce ea ușor, ușor. Aici o să mă duc să văd și o casă lui Moș Crăciun. Nu aia originală din Rovaniemi, dar sunt moși peste tot. Opa, ok. Da, vreau să zic de autostop. M-a luat o mămică, Anica. Cred că 10 minute am așteptat și ea mergea spre Rovaniemi. Merge și autostopul și pe aici. Uitați ce frumos, ce frumos. Totul e alb. Așa, și hai să găsim, trebuie să găsești o ciupercă magică pe undeva. Am o hartă. Bun, am o prietenă aici pe Raluca, care mi-a dat niște sfaturi ce să văd. Uite și saună. Ok. Și uitați de cine am dat. Renault alb și prietenii lui. Uite că am învățat ceva nou. Renii cu cornițe sunt femele, căci masculii vara își pierd coarnele în fiecare an și le schimbă. Așa că sania lui Moș Crăciun este trasă de renițe. Cred că asta e casa lui Moșu din Kakslautanen. Nu știu dacă o fi acasă. Aici o fi casa elfilor. Mai sunt 2 zile până la noaptea de Crăciun. Și o să petrec Crăciunul în Laponia. Casa unui alt elf. Ce felinare drăguț. Se pare că nu sunt singurul care face autostopul pe aici. Uite, mai sunt 2. Tocmai am oprit o mașină. Ok, sărbătorim Crăciunul în Finlanda și avem mâncare tradițională. Potato something, potato stew. Okay. Then a kind of a stew from the Middle Ages. I don't remember the English name of this, but you... In Finnish? Lanttulaatikko. Oh, lanttulaatikko? Laatikko, yeah. And carrot and rice kind of stew. And how do you call it in Finnish? Porkkanalaatikko. With pork, so it's not pork. And ham. Crăciun fericit din Laponia. A venit moșul. And here there is for Bogdan. Deliciosete. Avem noi voluntari, un tip din Franța și o tipă din Belgia. Așa că am din nou companie și azi nu avem clienți, nu avem turiști, așa că e o zi mai relaxată și o să hrănim câinii pe lumină. Așa că o să facem cunoștință cu cățelușii. Uite ce bucătărie și totodată sauna. Ea e Evora. Nu, el e Evora. Are nume de fetiță, dar el e băiat. Da, să vedeți cât de educați sunt. Ești tu? Odota. Papa. Și el e Manu. Manu, ciao. Ești tu? Odota. Papa. Ei sunt nebunii. Avem. Uite aici pentru public. 1, 2, 3, atacați! Nebuni mici! Opa! Și mai sunt și alți nebuni mai mari aici și 2 aici. Ok, nu știu cât se vede pe cameră, dar avem un răsărit minunat de lună și un pic de auroră. Nu se vede nimic, o să fac ceva poze să vedem. Into the forest. Azi a fost ziua mea liberă, mă rog, încă e. Am profitat de ocazie să vizitez muzeul Sida, muzeul Sami, de aici din Inari. Am intrat moca, am zis că sunt voluntar, bla bla bla. Normal era vreo 10 euro. Așa, am mai spălat niște rufe. Am profitat de internet. Și uite cum s-a dus ziua. Ok, și acum o iau pe jos spre fermă. Sunt vreo 8
km. Așa că, drum bun. E ora 12, e prânzul pentru căluți. 4 saci cu fân proaspăt. Ce fămică? Da? Ok, hai cu fânul. Yummy, yummy, yummy. Așa. Și punem un pic pe aici. Asta ca să nu se certe. Distribuim fânul în diferite locuri. Sunt toate femele și sunt femele. Hei, unde vii? Băi, Căluțu, băi, Căluțu. Unde vii tu? Stai un pic. Stai un pic. Îmi dați aici niște fân. Ia de aici. Și tu unde vii? Să-i furi fânul. Ok. Nu vă mai certați, hai. Ia și tu. Este 1 ianuarie 2019. La mulți ani. Prima noapte a anului se petrece într-un corțami. Nu-i prea fric. Și ea este Stella. Și sunt gata de călărie. Stella! Cine e Stella frumoasă? Cine e Stella frumoasă? Here we go! You can talk with your horses. It's very good for the communication between you and him. My horse is amazing. Look at my horse. Prin frămunți și prin pădure mergem cu căluțul la plimbare. Și e zăpada până la râu. Nu. Opa, grijă! Stella. Vânăm pe Aurora și suntem aproape de Norvegia, aproape de graniță și e incredibil cum se mișcă și ce lumini și verde și e wow, spectaculos. Nu doar noaptea e cerul minunat în Laponia cu aurora boreală, dar și ziua. Uitați-vă ce culori. Roz și portocaliu și albastru. Timpul trece atât de repede. Chit că nu există timp aici, dar mai am doar vreo 10 zile. Vreți să cunoașteți cățelușii? Vrei să cunoașteți cățelușii? Da. Da. N-avem pupici acum. Sunteți voi drăguți? Da. Nebune, bă, nebune, ești nebun, cine ești nebun? Au. Bă, nebune, au, băi, uite, mă pupă! Și tu mă pupi! Eu, da, puturosul! Uitați-vă la urechile lui și spuneți voi, nu e așa că eu semăn cu Yoda? Da. Până vin turiștii, să mă asigur că e destul lemn pe foc. Utua Trail, 5.3 kilometers. Fiți atenți, am ajuns la un popas, un alt lavu, adică un loc unde faci focul și mici și cârnați și miroase a lemn proaspăt și fiți atenți. Aici e depozitul de lemne și toaletă cu electricitate. Jesus, în mijlocul naturii. Cârnăciori și cartofi, un jar. Niam. Come on baby, light my fire. Ne îndreptăm spre Norge, spre Norvegia. Poate capul nord, poate nu știu undeva, dar să vedem, ne întoarcem azi, mâine și o excursie. Interesant. Go Norway.
Părăsim Lacuinarii în dreapta, n-am așteptat prea mult. În dreptul mai avem vreo 60 sau mai puțin kilometri până în Norvegia. Și suntem aici cu Roman. Hello guys, Hi. hello. For memories. Yeah. He's going to Russia and we're going to Norway. Am trecut granița, Norvegia! Woohoo! Și foarte ciudat, cum am trecut granița, cum și peisajul s-a schimbat. Nu prea mai sunt copaci, sunt dealuri. De fapt sunt copaci, dar sunt copaci mici. Și suntem în Norvegia și cumva nu chiar în drum spre capul nord, cumva ocolim, dar cred că o să avem șansa cât de curând să vedem Oceanul Arctic. Și trecem un pod și am auzit că e o cascadă undeva pe aici. Și cascada jumate înghețată. Și uite-ne la autostop în Norvegia și n-am așteptat prea mult. Nu localii cine a luat, ci Dimitar din Bulgaria. Așa că avem mare noroc. Biggerfjord. This is a fjord. Yeah, this is the fjord. Wow! Ne-am adăpostit într-o stație de autobuz. Ok, spunem papa Tanabor, așa, și ne îndreptăm spre Karasjok, căci de acolo, pe aici, în nord, spre Smålfjord, chiar dacă am scurtat, de fapt am lungit-o, căci e prea puțin trafic. Walk like an Egyptian. Și sperăm la o mașină, că se face întuneric. Așteptăm de vreo 3 ore, suntem blocați în amărutul ăsta de sat și nu trece nicio mașină. Au trecut 2 camioane, n-au oprit nimeni, a trecut mai mult de 10 mașini și n-au oprit nimeni, dar nu știu acum. Ne mișcăm, să nu înghețăm de frig. Nu e așa frig, asta e bine. Dar ne foame. Ce facem? Bun, deci e incredibil, am fost invitați în casa unui localnic, unui Sami, și la masă, ia uitați, niște costițe și piure de cartofi dulci și... Yes! Poftă bună! Și tocmai ne plângeam de ospitalitatea norvegiană și asta e de fapt friptură de ren, numai ren. Și ajungem din nou în Finlanda, trecem din Norvegia în Finlanda. Bun, deci n-am cuvinte. După ce că ne-au salvat de la îngheț și chit că nu era așa frig, dar când stai pe loc, într-un loc noaptea, nu e chiar plăcut. Hai să recapitulăm. Deci am ajuns în Sarmi, am stat vreo 4 ore fără să oprească nicio mașină. Chit că au trecut ceva mașini. Am încercat, la o școală, am găsit niște persoane care nu ne-au putut găzdui, dar acolo am dat de altcineva care inițial am crezut că face mișto de noi, dar până la urmă ne-a invitat la niște prieteni care au putut să ne găzduiască și de fapt am avut parte nu chiar de ospitalitate norvegiană 100% și Sami, căci Sarmi era o localitate Sami. Și nu doar un acoperiș, am avut parte de prima cină cu ren. Ren a fumat și am și primit. Asta e plină de ren. Așa. Și Monica ne-a dus 20 km până în Finlanda, la Utjoki, orașul de graniță, unde e despărțit Finlanda de Norvegia, de râu. What's the name of the river again? Tana? No, that's Tanu, ok. Care e cel mai râu din Europa cu cel mai mult somon. Am cunoscut copii. Pe ea o cheamă Monica, pe soțul Sami Johan și pe ceilalți 2 cu soția coreeană Ule. I think I saw this car yesterday. Maybe no. No. What was the name of the Ule?
Jesus guy. Era un, like, făcea mișto mereu cu să-i mulțumesc lui Jesus. O ceva ocazie până în Inari. Da, planul cu capul nord o lăsăm baltă. Nu știu că mai avea șanse pe timp de iarnă să ajungem acolo. Dar oricum a fost o experiență bau de aici. Trafic din părți, bineînțeles. Bun, și ăsta e sătucul Utianoc? Uciuchi. Suntem în Lappi, adică în Laponia. Uciuchi. Deci avem în finlandeză și în sami. Hei! Hei, minä kuuluu? Tää on puolais, saamea. Ah, Sami. Minä on puolais. Saamea. Ah, from here? Lapland. Ah, from Lappi. Joo. Alemania, Romania. Oi, Romania. Oh. Germany. Häh? Germany. Ai Germany. Ja, Germany. Saksa. Germany. Yeah. Just. Joo. Joo, olemme lenkille menossa tuonne päin. Ok. No mennä, tule. Hoi. Hei. Moi moi! Moi. Puerre mätki. Și incredibil, am dat de un turist român care o să ne ducă. Chit că a zis că e interzis pentru 2 persoane, dar au zis că-s din România și o să mă ia. Trăiască România aici la capătul pământului! Și uite cum nimic nu e întâmplător. Părăsim granița între Finlanda și Norvegia, la Ukijoki, cu domnul Lupu aici, din România. Și gata, avem baftă, mergem direct spre, hai zicem, casa finlandeză. S-ar putea ca să fie ultima mea zi în Inari, așa că nu pot să nu profit să mai fac un traseu prin natură și o să vizitez o biserică Sami, The Wilderness Church, la vreo 5 km prin pădure. Iuhu! Careful. So, Pielpajärvi, Eremäkirkö. 3.9 km. E și luna și am ajuns la biserică, e cam întuneric. Wow! The Wilderness Church. The picture. I'm taking a video. Ooh. Aurora Dance. Și din nou magia focului. Și ce baftă pe noi că o să ne aștepte și o saună. Am dat de un cuplu francez aici. Și în câteva minute saună și cu zăpadă. Gata cu sauna, gata cu dezbrăcatul în zăpadă. Acum ne îndreptăm, ne întoarcem în Inari. Noaptea prin pădure, chit că e doar 7, dar bineînțeles e beznă de vreo multe ore. Papa Inari! Și a mers cu un cap de ren în portbagaj. Nu știu dacă am spus, dar în Finlanda totul este atât de drăguț. Pubi, avem vis-a-vis grilli, posti, busi, hoteli, filmi, farmi. Sporti? Nu. Disco. Așa că mă așteaptă avionul. Chiar a fost o experiență de neuitat. O să-mi fie dor. Gata, am ajuns la Helsinki. Știți ce ciudat? Ce ciudat să vezi soarele. Mi-era dor de el un pic. Am găsit un patinoar. E prima dată când văd hockey în spatele blocului.
Salutări din Helsinki, sunt minus 6 grade. Și în Laponia nu era așa frig. Ah, ce nu-mi place să alerg prin aeroporturi. A trebuit să duc avionul la spălătorie. Mă rog, să descheți aripile. Și acum mai am vreo, nu știu, 20 minute până se închide poarta. A avut întârziere avionul din Helsinki până în Copenhaga. Am legătură spre Milano, în Italia. Da, dă-i, alergă.